Bună seara! Ce faci, băiat frumos? Ce faci? Te-ai trezit? Da? Diana! Ce faci tu, băiat frumos? Te-ai trezit? Da? Te-ai trezit? Da? Ai dormit mult? Da. Spune la mami, spune! Spune la mami ce faci tu. Ceau, bebe! Ceau! Wow! Dadu, bebe, da, mami, dadu, bebe. Ce faci, mami, acolo? Scrii? Scrii? Da. Da? Nu bine, scrie, mami. Dati. Uite cum ține pixul domnișoara. Da, bravo, Diana, bravo. Bravo, mami. Ai scris mult? Da? Mult. Mama mi. Mama mia, cât o scris fetiță. Da. Nu-i da la Dario, că nu vrea să scrie Dario, mami. Nu vrea să scrie, mami, nu vrea să scrie, puiule. Du-te și scrie tu, lasă-l că el nu scrie, mami. Diana, lasă-l că el nu scrie, mamă, dragă. Mami.